A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți, a pasul și-l îndreaptă, lângă fereastră unde în colț, luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe măr răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata. El iar, privind de săptămâni, îi cade dragă fata. Cum ea pe coate-și răzima visând ale ei tâmple de dorul lui și inima și sufletul îi se umple, și cât de viu s-aprinde el în oricare sară spre umbra negrului castel când ea o să-i apară. Și pas cu pas pe urma ei alunecă-n odaie, țesând cu recile-i scântei o mreajă de văpaie, și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce, și din oglindă luminiș pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă, iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină, o, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu, vină? Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestrei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod, cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie nod pe umerele goale, iar umbra feței străvezi e albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vii ce scânteie în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea, ca în cămara ta să vin să te privesc de-aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo-n palate de mărgean te-oi duce veacuri multe, și toată lumea în ocean de tine o să asculte. O, ești frumos! Cum numai în vis un înger se arată, dar pe calea ce ai deschis noi merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei, și iarăși noaptea vine luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă o apucă. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. Cum el din cer o auzi, se stinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a haosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele-i de păr coroana-i arde pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru giulgi se desfășor
marmorele brațe, el vine trist și gânditor și palid de la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc, himeric, ca două patimi fără sat și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum, și soarele e tatăl meu, iar noaptea-mi este muma. O, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O, vin în părul tău bălai sanin cu nun de stele, pe-a mele cerul să răsai mai mândră decât ele. O, ești frumos cum numai am vis, un demon se arată, dar pe calea ce ai deschis nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor a pieptului meu coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au, nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe, deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine. Tu-mi ceri chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare, dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat primind o altă lege, cu veșnicia sunt legat, ci voi să mă dezlege. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile s-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta Cătălin, viclean copil de casă, ce umple cupele cu vin mesenilor la masă, un paj ce poartă pas cu pas a împărătesei rochii, băia din flori și de pripas, dar îndrăznesc cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori, de rumen bată-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră, arză-o focul. Ei, Cătălin, a cui acu ca să-ți încerci norocul? Și întreacă-t o cuprinse lin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, mării, Cătălin? Ia, du-te, dezvezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi ceri. Dă-mi pace, fugi departe. O, de luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul, ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng să mă cuprins cu brațul, și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te înalți de sub suori, te înalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș, uimită și distrasă, și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă. Și îi zice încet, încă de mic te cunoșteam pe tine, și guraliv, și de nimic, te-ai potrivit cu mine, dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării, și tainic genelele plec, căci mi le umple plânsul când ale apei valuri trec călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus, durerea să mi-alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci, din lumea cel desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămânea departe.
De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile-s de un farmec sfânt, ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e, hai și-o-mi fugi în lume, doar ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume, căci amândoi vom fi cu minți, vom fi voioși și teferi, îi pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul, creșteau în cer al lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din a haosului văi, jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea de întâi cum izvorau lumine, cum izvorându-l înconjor ca niște mări de-a notul, el zboară gând purtat de dor, până piere totul, totul, căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște și vremea încearcă în zadar, din golurea se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemene uitării celei oarbe. De greul negrei veșnicii, părinte, mă dezleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu izvorești de vieți și dătător de moarte. Reia-mi al nemuririi nimb și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos și din repaos m-am născut. Mi-e sete de repaos. Hiperion, ce din genuni răsari contreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți? Cu ei să te asameni, dar piară oamenii cu toți s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealuri, când valuri află un mormânt răsar în urmă valuri. Ei au doar stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ier trăiește azi ce moare, un soare de s-ar stinge în cer, s-aprinde iarăși soare, părând pe veci a răsări, din urmă moarte al paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște, iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu de-ntâi să-ți dau înțelepciune? Vrei să dau glas acelei guri, ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele în mare? Vrei, poate, faptă să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție? Îți dau catarg lângă catarg, oștiri spre a străbate pământul lung și mare în lat. Dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui meni din cer, Hiperion se întoarse și ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă, căci este sara n-a sfințit și noaptea o să înceapă. Răsare luna liniștit și tremurând din apă și umple cu ale ei scântei cărările din crânguri. Sub șirul lung de mândritei ședeau doi tineri singuri. O, lasă-mi capul meu pe sân iubito să se culce sub raza ochiului senin și negră-i de dulce. Cu farmecul luminii reci gândirile străbate-mi, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patemi
și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea dintâi și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea în lor față, abia un braț pe gât i-a pus și el a prins în brațe. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie pe creștete la doi copii cu plete lungi bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în codru și în gând, norocul-mi luminează. El tremură ca alte dăți, în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca în trecut în mări din tot înaltul. Ce-ți pasă ție, chip de lut? Dacă oi fi eu sau altul, trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, ci eu în lumea mea mă simt nemuritor.